de a distruge un server. Deci avem cel mai crazy nuke aici, uite. Launcher key. Fii atent. 3, 2, 1. Bombocla! Holy shit. Dar nu prea merge, stai că mie nu-mi dă load. Păi nici mie nu-mi dă load. Bunul că înăuntru. Nu. Holy shit! Bă! Oh my god! Ah, deci a fost prea insane. Ia. Bă, ce dracu e? Stai, că vreau să mă pun pe survival să văd dacă reușesc să supraviețuiesc. Hai, dă-i. Hai, dă-i. Du-te tu cu el, ai intrat și eu văd să văd dacă pot să supraviețuiesc. Hai, și vezi? Da, hai. 3, 2, 1. Mamă, cât lag am! Holy shit! Mamă, cât a craterul! Nici nu mai îmi dă render jocul. Bun, a treia metodă de distrugere este racheta asta. Avem acolo inamicul principal, casa unui prieten și... da, 3, 2, 1... Oh my god! A plecat! Mamă, cât lag am! Este foarte rapid, bă. Nu, cred că e foarte rapid. Nu mi se mai aude jocul. Nu mai merge jocul. Sunt prea multe entități. Eu nu mai pot să dau Witch, nu mai merge Witch. Păi dă-te de acolo că o să bubui. Fii atent. O să fie epic. Atinge-l! Stai să mă dau mai în spate. What the fuck? Nu, că acum se oprește și o să explodeze. Nu merge, nu merge. Ba da, merge, dar are întârziere. Oh my god! Bă! S-a cam dus. Bă, dar au rămas astea în viață, ia. Hai să ne batem. Bă, intrarea asta e cam nașpa, sincer să fiu, adică nu prea-mi place. Hai să o modificăm puțin, să modificăm terenul. Bun. Dă-i. Mamă, cum s-a dus. Holy shit, cel mai mare cub de TNT, bine, nu-i cub, e... Eu dau light. Talon o să încerce să supraviețuiască la cel mai mare dreptunghi de TNT, hai să-l vedem. I-am dat. Mamă, cât lag! Oh my peace! Îți merge jocul? Da, am 1700... Da, 2 hours later. cal. E mort. Mamă, dar cred că-s cam multe TNT-uri. Mamă! Bă, nu se mai încarcă mapa, sunt prea multe. Holy shit. Mamă, ce e aici, frate? Bun, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și ne vedem data viitoare.